Hristos a înviat, fraților! Astăzi am decis să dezbat o temă care mă apasă de foarte mult timp. Vedeți, dumneavoastră, există momente în viață când un simplu gest, un dar care poate să fie neînsemnat în ochii celorlalți, acest dar poate să devină începutul unei întoarceri lăuntrice, a unei treziri în interiorul ființei umane. Așa mi s-a întâmplat și mie astăzi. O colegă de-a mea, care s-a întors din România, m-a întrebat ce ai dori să-ți aduc de acasă. Și am zis că mi-aș dori tare să mănânc niște covrigi românești. Astăzi m-am dus să o iau de la aeroport și ea mi-a adus niște covrigi. În lumea asta în care trăiesc eu, în Occidentul ăsta, în care rătăcesc de ani buni, gustul acestor covrigi mi-a adus aminte de casă, mi-a adus aminte de locurile unde am copilărit, de rădăcinile mele, de graiul pe care îl vorbesc. Și cumva mi-a adus aminte și mi-a adus aminte de Dumnezeu, de credința în care am crescut. Eu trăiesc de ani buni în Occident și am mai spus lucrul ăsta de foarte multe ori. Port pe umerii mei greutatea unei cruci pe care eu am numit-o crucea emigrantului. Deci asta e o cruce care la început nu o simți. Nu-i simți greutatea. Dar cu timpul începi să te apleci sub greutatea ei. Crucea emigrantului este o cruce tăcută și nevăzută. Dar este foarte apăsătoare. Crucea emigrantului nu înseamnă numai dorul față de locurile în care ai copilărit și în care ai trăit, de oamenii pe care i-ai întâlnit, de limba pe care o vorbești. Crucea emigrantului este și un dor apăsător, dorul de întoarcere, dorul de regăsire. Este un dor de regăsire a identității tale. Eu am mai spus că mă simt precum fiul risipitor, cel care a plecat într-o țară îndepărtată și a cheltuit darurile pe care i le-a lăsat Tatăl Ceresc. Și hrănindu-se cu roșcovele Occidentului, s-a trezit flămânzind. Pentru că acestea nu-l mai săturau. Eu m-am hrănit cu roșcovele Occidentului
foarte mulți ani. Am luat contact cu diferite credințe, diferite ideologii, diferite filozofii și, fără să-mi dau seama, m-am hrănit cu ele. M-am hrănit cu aceste roșcove. Astăzi am dat seama că nu sunt roșcovele Occidentului le-am căutat. Și eu nu le poftesc pe astea. Eu le-am gustat și m-am săturat de deșertăciunea lor. Am găsit undeva la Sfântul Ioan Gură de Aur și spune că pocăința este o putere mai mare decât moartea. Și această putere începe cu o lacrimă, cu un suspin și cu un dor de casă. De casa Părintelui Ceresc. Într-o clipă, gustul unui covrig românesc mi-a amintit că nu sunt pierdut și că încă pot să mă mai ridic și că pot să spun exact cum a spus și fiul risipitor: sculându-mă, mă voi duce la tatăl meu. Vedeți dumneavoastră, crucea asta în străinării nu este o pedeapsă, e un prilej de întoarcere. Și văd cum Dumnezeu nu îngăduie o suferință fără rost. Poate m-a adus aici departe de casă ca să mă țin aproape de El. Și în tăcerea asta a singurătății pe care am simțit-o în Occident, în străinătatea asta care m-a golit pe mine de mine însumi, ar fi cazul să-L caut pe Dumnezeu cu adevărat. Sfinții Părinți vorbesc despre pustia inimii și că această pustie a inimii, atunci când te simți golit de tine însuți, atunci este timpul ca să umpli locul ăla și să te întâlnești cu tine însuți și cu Dumnezeu. Emigrarea mea este o astfel de pustie, o pustie a inimii. Chiar dacă ea este dureroasă și este tăcută, am momente când simt că această pustie devine binecuvântată atunci când mă regăsesc pe mine însuși. Cu fiecare zi petrecută departe de țară, am pierdut ceva din mine. Am simțit tot timpul lucrul ăsta, că a murit ceva din mine. Însă sunt momente simple în viața unui om când prin gesturi simple realizez că Dumnezeu îți arată și îți întinde o mână nevăzută.
În parabola asta a fiului risipitor, când fiul se întoarce la tatăl, el nu este judecat. El este îmbrățișat. Fiului nu îi se cere socoteală, se dă o haină. Este haina cea dintâi. Asta este mila lui Dumnezeu. Asta cerșim cu toți. Mila lui Dumnezeu. Dumnezeu nu ne primește. Nu doar ne primește înapoi, ci ne și înalță. Dorul meu de casă este un simbol al dorului de Dumnezeu. Este dorul față de casa cea adevărată. Nu știu dacă mă voi întoarce curând în țară. Nu știu dacă mă voi întoarce în țară. Poate nu o să mă mai întorc niciodată. Nu știu ce planuri are Dumnezeu cu mine. Dar chiar dacă nu sunt capabil să fac asta măcar, mă rog la Dumnezeu să mă întorc înăuntru sufletului meu. Pentru că acolo locuiește Dumnezeu. Și poate cumva, chiar și fiind aici, în țara asta îndepărtată, mă voi simți acasă. Ce înseamnă 2 covrigi pentru cineva care trăiește în România? Nu înseamnă nimic, sunt probabil doar frimituri. Dar frimiturile astea, pentru mine, sunt cele care cad de la masa tatălui meu. Și mă satură. Nu degeaba Sfântul Siluan Atonitu spunea că ar fi bine să ținem mintea în iad și să nu deznădăjduim. Cum am mai spus, nu știu când mă voi întoarce înapoi. Dar sunt sigur că dacă ar fi să mă întorc, este cineva care o să mă primească. Cam atât am avut de spus pe subiectul ăsta, fraților, și sper să ne mai auzim zilele astea. Vă mulțumesc mult că urmăriți acest canal. Doamne ajută!